Acum mă prinde. Acum prinde, mamă. Măzu! Ia-l de gât pe Marcea! Acum e. Când e ei. Uite, uite Marcea. Bă, nu prinde de țâțe, mă, nebunule! Mai bine era singur, decât cu ajutoarele astea. Bagă-i mâna la țâțe, Marcea! Marcea! Asta Morena o vrei? Zi, bă, borcică! Hai cu Morena, bă! Yeah, la măi!